O vedeți? Uitați-vă. Se vede tot bine. Vichea, mersi de provocare. E mare. Eu mor foarte tare mare. Vichea, cine dă provocarea asta e foarte amară. Eu vă zic, nu încercați acasă. Bine, dacă n-am făcut provocarea asta, ce n-am făcut așa de amară? Deci mai bem puțin apă. Bine, uităm la altă provocare. Eu de coș m-am pregătit de altă provocare de aha, uităm noi. Și greu. Să mănânci un fir de... Ia că am găsit una. Să mănânci un fir de păr de la tine din cap și să-l înghiți. Uitați-vă. Să mănânci un fir de păr de la tine din cap. Bine? Facem. Să-mi tai păr. Bine, începem. Ei, la mine și așa părul mare. L-am farsele. Gen. Și unde ești farsele? E Cătălin. Farsele. Este farsele. Și acum... Unde este oglinda să nu ne tai? Vedeți? Stai. Oi, mă tem. Ai tai, oi. Este. Nu. Oi, și greu. Iar nu. Eu mă gine, ni-l rup decât să fac asta. Și nu mi doare. Și nu străbi. Și mă enervează. Că eu nu pot tăia puțin păr. Bine, luăm alt fars. Mă doare capul. Așa că te-am farci. Unde pot să fie farci? Nu știu unde este farcele. Și acum ne uităm unde este farci. Nu și iarăși nu. Iar coșia. Dacă nu ia farci, iar coșia. Și eu și el nu e. El n-are minci, n-are. N-are minci, n-are. Și gata, și trebuie noi să facem ceva. Ia că puțin câțit. Ia că atâta. Și doar. Și ne-a dat. Magdalena. Și ne-a dat un ies. Ia că vedeți un fir de păr. E și o scris aici. Să mănânci un fir. Poftim? Vedeți? Poate nici nu vede, dar... Parcă
parcă mănâncat. Dă-mi una, poate cea și mai mare. Așa, dă-mi ghinul în farci. Poate cu farcele ați lucrez. O, ia că vedeți? Ia că-l vedeți? Că el la mâine trebuie să vadă. Hui, și-ți mănânc măcar coleacă de sare. O, vedeți? Sare și cu părul de meu. Bine, bine, bă. Pui. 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 Pute. Cum poți să mănânci fir de păr de tău și că atât de mult vă izvăd? Da, cu sar parcă o vas mai bun băr. Bine, facem mai departe. Să nu uitați că asta e adevăr și provocare 2. Bine? Așa. Desnită, nu e așa. O să mănânci nisip. Am mai zăpadă. Să te bagi cu capul în glod. În glod. E mai ghin mă duc și... Scuzați, dar am un glod și zăpadă. Și haidem afară. Asta e că noi atât trebuie să facem. Bine, haidem afară. Să facem provocare. Hei, salut și noi astăzi să facem provocare care ne-ați dat să mă bag cu capul în glod, dar acum nu-i glod, ci este zăpadă. De-azi nu vă imaginez că n-am adus-o eu de pe munți și am găsit cacrașul un loc. Ia uite, ne-am ce de mare zăpadă. Bine, și începem. Nimeni n-are cine să mă filmeze, na. Nu poate găsim vreun câine. Ei, da, las. Am uș. Все. Dar zideți? Pața zideți, am ușii. Ne uităm noi unde spuneam. Ei, dar merg și aici, ia uite. Ia că așa o pui. Așa, hop. Nu. Ia că așa. O, super. Ia că așa. Și vedeți? Priet. Ia că așa, uitați pe. Și facem așa de mult. 1, 2, 3. Rece. E foarte rece. Ai. Stai să dau mai jos. Vedeți? Mai bine. Ia că așa, vedeți? Ia că încă o raz vă arăt. 1, 2, 3. Foarte rece. Este foarte rece. Foarte rece. Gata, eu nu mai pot. Magdalena, de cine dat așa provocare? Foarte rece. Ia uitați la mine. Ia uitați. De frumușel. Bine. Rece, mă duc în casă repede. Să facem adevăr și provocare. Și noi îl ducem în casă. Bine, suntem dar în casă.
Așa e, uitați. Casa mea. Bine. Ne oprim aici și continuăm. Hei, salut! Sunt Artur și mi-a dat iarăși Ionel o provocare. Să bea ulei cu zahăr. Începem. Aha, cătăm o sticluță. Ca tequila. Și e normal pentru tequila. La sticluță și luăm Floris, vedeți? Oloi Floris. Bine, acum le deschidem. Floris e foarte gustos. Dacă vreți, încercați acasă. Vedeți tequila. Și acum luăm tequila și punem oloi. Mama mia, de ce încerc asta? Și nu-mi place. Ia că puțin oloi. Ia, parcă e apă, așa. Când te uiți aici e galben, dar când te uiți aici e alb. Nu știu, parcă spre calezi noi cu oloi ăsta. Bine, vedeți? Oloi aici avem. Și aducem zahăr. Vedeți? Aici e oloi și zahărul a venit printre nembeți. Vedeți zahăr? Ei, dar eu m-am gândit, a spun sare. Se mai interesant. Vedeți sare, vedeți? Și acum luăm soare și turnăm așa. Ce gustos. Ce gustos. Bine. Să luăm puțin apă, că este foarte, foarte greu să bei ulei cu sare. Undeva pe telefonul mă vedeți foarte, foarte bine cum eu beau și fac provocarea. Bine, avem aici oloi cu sare, vedeți? Oloi. Sticla e de tequila, tot cum faci și tequila, tot așa cu ulei, numai cu zahăr. Trebuie să fac altcumva. Eu am văzut tequila și tot așa ne-au zis, îmi ziseam să întorc eu provocarea cu sare. Priviți! Nu pot, haide, fac pentru voi, tot fac. Uitați-vă, nu-i nimic. Nu-i nimic. Da. Și nu știu cum, e foarte bine. Simți foarte bine. Dacă era zahăr, era foarte dulce. De eu am pus sare. Bine, dăsăm noi tot la o parte și vreau să vă spun. La revedere, papa, și cu voi a fost Artur.Ana, Macoș, Ana Zină și sfârșit adevăr și provocare 3. Papa, puneți like și vă scrieți și noi poate tot să vă facem provocările voastre. Scrieți pe comentariu sau intrați la mine pe ONU. ArtiGT. Papa! Papa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Monița! Happy birthday to you! Papa, puneți like!